Salut! Astăzi am să-ți spun despre chimen, beneficiile acestuia și modul de preparare. Pentru cei ce au probleme digestive, este foarte bun ceaiul de chimen. Dacă ai acid gastric sau gaze la stomac, acesta mai este folosit pentru tratarea ulcerelor. Acesta conține vitamina C, dar și vitamina B. Ajută la tratarea colicilor la bebeluși. Pune o linguriță de semințe, încălzește-le, apoi peste semințe în ibric adaugă apă. Lasă ceaiul să clocotească